cu mine și cu tine, ce bine ne stăm amândoi. Te țineam de mână și mă luai în brațe, sărutam buzele voi. Mă uit la o filmare cu mine și cu tine, ce bine ne stăm amândoi. Mă luai în brațe și te țineam de mână, sărutam buzele voi. E poftă de tine rău, de buzele tale, de tot ce e al tău. Și ție ți-e poftă de tot ce făceam, cum și în ce fel noi te iubeam. E poftă de tine rău, de buzele tale, de tot ce e al tău. Și ție ți-e poftă de tot ce făceam, cum și în ce fel noi te iubeam. Haide! Salut! Pentru Florin, Finu, viața mea, pentru iubitul lui Denisa, pentru șeful Cataloniei, number one, pentru Florinaș în primul rând, cel mai dulce. 2, 3, 2, 2, no, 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 da, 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 la, la, la. Hello, mă auzi, mă? Da. Ce faci, mă, mortule, mă? Ce bătaie am luat ieri? 16-2. Acum cum crezi ei? 16-2, acum e 16-0. Stau mid. Ăsta CMT? Ce rank ai, mă, normal? Urcă-mă scar. Suprem. Și eu tot suprem sunt. De la coadă. Tu ce bel, bă? Cred că e bel. Și eu cred că e B. Nu, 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 nu a intrat B. E mid to B. Lower, lower, nu. De mid. Aici ceva. Bă, ceva, mă, hai ajută-mă. Au plecat înapoi nouă. N-am Stați șapte, poziție, stați știi, poziție pe mid. A. Stai pe B, stai pe B. O, noi mid. Este pe B. Bravo. Bine, mă. M-a retras pe set. Comentă, vezi că dau bine. O să mai fac și eu un kill. Mă bucur. N-am făcut un frag. Doamna, e cineva în B. Nu mai e nimeni. Să Mă duc rămână. înapoi. Ce vezi lung? Lung, lung, lung. E lung. A, du. Să rămână. Mă, cu cine vorbește ăsta cu sărămâna? Bine, mă. Cu mine, mă. Cu doamna ta, cu cine? Cu doamna mea. Mi-ai zis că e nevastă ta. Vrei să vezi pe V90-ul? Ce ai zis? Hai că s-o mid. Mi-a dat lung. Intra lung. Stai, Da, stai. încă Bă, doi ce lung. faceți, Da, mă, prefer că- căduitorilor, mă? Doi să Ce-am făcut eu? Unul mid vine poate. De ce ai dat smoke-ul? Frate, Nu trebuia să dai smoke-ul. Am pierdut la eco, băi, nu se poate. Salvează arma aia. Salvezi tu, a. Da. te-ai aruncat pe lung, ieri. Hai, dăm rush pe short, toți.
Duc singur. Da, eu smoke pe mid. Faceți boost pe short și dați rush pe short. Stau pe. Da, ți-o cum are boost pe short. Ceva B. Lower. Unul sau low, doi în lower tunnel. Hai, mai facem un eco. Eco. Încă un eco. Dați rush pe lung. Da smoke Cu mid. grenazi. Luați-vă grenazi și dați rush pe lung. Sunt pe mid, pe lung. Mid to B? Nu. Sunt pe mid. Ce lung? Short. No. Unul e cu beta. Unul e cu mid short. Unul e CT. Bine, ultimul city. Nu te mai bate, Claudiu, nu te mai bate. Du-te Nu, lung. nu. Stai mă, pulă. Du-te lung și ajută-l pe ăla. Lower. Poate că bomba. Nu te mai bate cu aia. Vine short. Are bomba ăla. Cine? Al nostru, Ultimul, al cred. nostru. Cum e bomba în site? N-a, ești nebun la cap. Aia. Ai făcut ace? Da, aproape. Dai mie AVP-ul ăla. Da. Țigani. Vrei să înveți pe 90. Nu, mersi. Ai mai zis și n-au făcut niciun. Bă, Claudiu, vezi că dau bine. Dai. Te-ai Da, activat. lung. Mamă. Trage-te! Uite-te short, bă, black. Fă mea până site, te rog. Da. Așa. Uite ușor. Rău. Morșor. Ce pi? Trap long. Inside? Ce site? Bă, eu nu fac frag, ești nebun. Nu fac frag. Hai că... Faci frag? Zici tu că e slab, nu că faci frag. Da, mă, da. Da, flash, nu? Mid ceva, hai cu AWP. Ceva în tunel.
I-ai spart. Da. Mario, vezi că e și la final. Bine, le iau. Rămâi pe B, rămâi pe B. Oana. Lower. Mersi de flash. A fugit lung. Lung. Nu cred. Du-te, du-te. Lung. Gata, gata. Nu-i tot. Vin și eu? Vine. Rămâi pe B. Tăceți. Lung. E lung. E lung. Oh! Site. Pune bomba. N-am mai pus-o. Ia uite-l pe ăsta cum doarme. Ia uite-l. Ia uite-l. Zici că... Ia uite-l. Băi, ești de bun cum stă. Stă la plajă. Dar nu știu cel mai mare ăsta. Fă mă, nu buz la scara care stă pe ea. Care la short. Bă, cometa, o să schidu că e gay. Meta. E, fătă-l Stalin. Cine care va midu? Nu, a ieșit mid, cred. Nu știu. Mortul mid. Vezi, nu? Mi-e ceva. Da, mid nu. Lung, mă, 3. Unde? 4. Aveți, mă. Între. Una e top mate, vine pe short. Te ușor. Asta. Ce rău joacă Polonia. Cât e scorul? Nu, tu nega. Ce? Tu nega. Da flash lung. Short, mulți. Sunt de acord cu tine. Vin și eu? Nu, băgam eu și până el flash. Da, mă, nu m-am flash. Vezi, la ninja. Sunt pe short acolo. Rămâi pe Nu B. fii aici după cutie. Băi, unul City, mă. Cum dracu, mă, frate, mă, îmi vine City. Dar nu mai văd. Băi, îmi vine City și nebun la cap. A sărit din short că erau multe smoke-uri. Păi și de ce nu zici? Păi nu l-am văzut. Da, pe ăla. M-am speriat de el, ești nebun. I-am pus mâna în cap. Nu m-am speriat de tine. Oricum să te sperii repede. Da, Bine, bă, ușor. facem clan înapoi, mă. Short.
Nu e short, nu înțeleg. Nu, nu. A dat smoke mid. Mid. Intră B. Vezi că tunel. Oana, n-auzi. City, unul. Bă, ești nebun, a picat netul. Du-te, tunel, bă. Nu văd. Capsulă, cred că e. Capsulă. Bine. Bravo, Hai. mă. Ia și tu AVP-ul. Dar nu mai știu unde e. A, la porțile. Uite. Bravo. Uite mă aici. Băi, care l-au luat? Claudiu? Da. Da AVP-ul, frate. Mamă, două AVP-uri. Da. Short, cred. Mid, mă, băgat-mă. Short, short. Vine pe short. Short. Mort. Put up. Fă dug. Fă save. Ai bomba? Plantează acum, bă. Mersi de AVP. Ai, uite ce clutch mi-a dat. Să sparg căpățâna. Poți juca și AVP. Cineva short. Cred că e ceva în tunel, nu sunt sigură. Nici ceva. Short, cred. Da, short. Intră. Sunt în mid. Bătut în bazele mid. Bravo, mă, cometa, mă. Cometă. Op.
picat. Care? Mamă. Deci ești din B. Are bomba. E low. Ai intrat în B? N-a intrat. S-a retras. Păi na. Aaaa, bază. Ce capșat. Ori în bază, ori în A. Am zis greșit. Am vrut să zic că na și m-am speriat gen. Care e mai mare o silverul? Că ai zis că mai e un silver. N-ai făcut mișto de mine. Claudiu. Ce cum e? Ce e silver? Să-ți fut. Ce mai dau genunchi, mă? Nu. Du-te pe 1, du-te pe... Unde? Bomba. Stânga, stânga, stânga! Doamne, ce mă speriat. Ești secat? Deloc. Din B1. E în site, în site. Platformă în B. Facem un B la platformă. Da, Ce puteam las, mare. că aveam bomba. Hai că aveam bomba. Aoleu, cum am dat. Fugi, fugi, fugi! Nu te mai bate cu el. Așa, zăranți. Du-te tunel, du-te tunel, du-te tunel și-l bagi în B. Că n-are timp să fugă, na. A dus direct. A dus. Dacă n-ar timp să se întoarcă. Și nici acum cred că n-are timp. Ba da, are. Emoții. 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 Am fost la un azil de bătrâni și am făcut terapie din aia, recuperare gen pentru sportivi, știi? Cu apă Dă-mi termală, și cu mie sare, AVP. cu morți. Dați-mi un AVP. Am luat eu. Mersi, frate. Bă, cum mete, dar tot așa slab ești. Cum? Da, am 90 kg. Nu, e bine, atunci. Bă, Kid, comentarii 90 kg. 94. Apăr. Apăr mic cu AVP, mă. Hai, bagiți-l din nou. Tu ești cu adișorul lângă tine? Da, e tis. Te zici să trag la cioc. O să comenta cât să trage la cioc. Da, voi de unde sunteți, nu? Zice-mă la comentarii. Ce să zic? Mută-l-o. Pisic. Bomba e lungă. Am dat flash în ala. Unde e? A, tis. Are bomba? Bine, până. Automatic. În bazele ai? Foarte bine. Când mă tăi suprem? Da. De fapt nu sunt, că n-am rank. Lol. E slab, 90 kg, 94. Am ratat bot. Nu vine să cred. Vine în fabre de Mario.
Short. Bomba pe mid, ajutați-mă. Unul short, mă, el face rush pe short. Am bomba pe mid. Short. Du-te, bă, Doamne, mi-aș dă pula grea la la în putoaie cap. acolo, na. La putoaie, na. Are M4. Unde e pe ea? Unde e pe ea? Da. Comentă, au zis Kidu că ți-o dă la buze. Ține eu City, ține mid-ul. Uite short. Hai mă că nu mai e bine, e frică de noi. N-are armă, îl bați ușor. Ce are, mă? Comentă, slabule. Ce, nu vrei și armă acum. Uite de ce ai în 4 pe aia dat. Îți pui lui Adică îl Ia, pup pe mă. sfârc. Hai, Oana, Nu, fă și că tu am 2-3 fraguri. Ai din ăla de camuflaj. Nu mă râde, mă, nu mă râde. Atâta știi. Atâta și El nu știe joace. Nu, el e mult de ăla. Cred că short. Nu, ceva? Și short ceva. Mi-a dat short A flash, dat smoke. Mă fut în smoke 20, poate mă, din nou. Oana avansează. Da. Ce? Mă îngroapă-i. Eu sunt. Fă mea. Să nu facă rotate ăștia. Ca bomba. Mamă, unde e? Pe lung. Duceți-vă după el. Du-te, mă. Du-te, Oana. Bă, o dăm pe aici, dai? Nu, hai să dăm pe lung. Nu, o dăm pe... Short. Toți. Vrei să vezi și pe Așa. 250 mi-am luat? Nu. Ta-na-na-na. Nu mai vorbești. Poți să vorbești cu mine? Mid 2. Hai pe B, hai pe B. Mid. Doamne, mid am 2. Da, și în gură. Face Oana acum 10 fraguri. Oh. S-a emoționat. Data viitoare. Bă, mouse-ul tău, ok. Hai că n-are ce să def. facă N-are def. Bum. A intrat și-o capula. Din cauza ta, Clay, din cauza ta joacă așa rău.
Silver Supreme. Hai mă cu mine, mă, Dave. Mamă, ce cam mi-a dat. Stai că mi-aranjam Unul a dat rush pe lung. Dave e liber, hai că e liber, mă. Te-ai venit cu bomba? Am fost... N-ai ea, mă. E sport. Ca ușor. Bravo, comete, s-a tras de aici. Slabi comete ăsta. Hai rush pe lung. De flash. N-am. Am eu, am Dă eu. bomba la mine, Igele. Hai. Ce flash-uri dați? Uite-le. Las, banul, 1 mid, vine short. Low HP. Short. Low HP-ul comete. Dacă nu-l scoți, te bat. Vin la Brașov și-ți dau tap. Fă 35 de frage. Eram sigur că vine pe lung. Bă, dar cine o cumpăra, mă? Claudiu Boss. Bam, bam, bam. Eco? Nu. Forțăm, hai. Nu, hai la B, Eco, că avem 13 runde. Am cumpărat, frate. Forțează, frate, avem Da, 13. forțez pentru ce? Că n-ai flash-uri, n-ai nimic, nu e rundă, face cu ea. Tipul ăia, unul de aici. Mama, am crezut cum a putut butul. Un but pe mid. Bă, comete. Să-ți zic o noutate? Ce, că ești bot? Nu, kid de gay. Ăștia? Nu, nu, da. N-ai ea, mă. Cum ai ieșit? După mă ți joc. Bam, bam, bam. Mă dă-mi apă. Mersi pentru AVP. Da, te mid. 27. Nu te băga cu bomba. 2 mid, 1 short. A, mă, nici nu m-au văzut bine, mă. E vezi că e unul pe mine. Serios.
Oana, să nu mă blochezi. Răscrii, bă, mă. Hai, mâna. I-am dat, mamă, prin cutie i-am dat. Hai, intră. Pune bomba pentru short, Oana. Pentru short pui. Cum? Top mid? Du-te short, du-te short, du-te short, Oana. Du-te short, avansat, du-te, avansează. Bine, mă, bravo. Hai, mă. Mamă, ce cadem de alea. Bă, dar tot așa but ești. Da, păi dacă nu mă ajuți. Apoi dacă nu te ajut. Dacă nu mă ajuți înseamnă că mă lași la greu, dacă știi cum zic. Că cam și eu. Fac o metă. Bam. Ah, Kids the game. Dați flash. Bravo, mă. Felicitări. să uită mid. Bă. Felicitări. Nu cred. Oh, mă bate bot. Ba, ești nebun. Oh, ce a făcut? Eco. Dă cu metă Hai. pe 90. Dă un tag, mă. Dăm un mid to be? Țepă-mă un tag, Nu, mă. hai lung, că e ușor lung, că-ți două AVP-uri. AVP-uri. Țepă Nu o să un fie tag. lung cu AVP și batem. Bă, de sus. De sus. Cometa. Da, mă, n-aveam unde dacă stau stack, aveam spawn Da, destul mă, de din lung. gol. Slabule. Da, slab a rămas. Nu, mă. Nu te dați, grenaz. Ia uite. Păi acolo să pui bomba. Short, e low, cu short. Du-te short. Da. Dai. Nu, mă Oricum ajut bomba e deloc. pusă pentru short. Bă, două mă în pula mea. Fo. Nu mă ajută deloc. Trebuie să-mi bază, ai lăsat și lungul scara liberă și eram în side și putea să facă de toate, te duci să-mi pulea. Cometa nu lua AVP. E clar. E clar, ți-a luat AVP. Ia de. Mă. Te arde, normal. Da, lua runda dacă m-aș da meu. Mă. Chiar ai murit.
Pula mea. Era bene, așa? Nico. Unde-i fraierul? Bă, se bate scena. Bun, bun. Bate ok. Scara. Nu te mai bate, până ai timp și pierzi adică. De la mașină. La mașină. Site. Mi-au făcut boost, în jos. Da, acolo e. Am plecat drive acolo. Puneți și voi pauză, un minut. Să facem o rugăciune, să câștigăm meciul. Ecco. No. Bravo. Bă, dar nu vreți să câștigăm? Zic și eu, în pula mea, că ei au totuși un bot. Păi nu știu dacă t-au cumpărat așa. Nu, da, îți forțăm, dar e greu să forțezi fără nimic, fără flash, fără nimic. Am putea încerca un B, ceva, nu știu. Hai, back-ul, deck-ul. Păi nu, mai tu, da. Ia Ce? armă, îți luăm toți, pe-aia luat armă și dacă ești tu, ia armă. Nu, forțăm? Îi dăm mid to B, ieșim pe mid, dăm smoke pentru CT și ieșim pe mid cu flash-uri peste ei direct, pa. 2 din tunel și 3 de pe mid. Mai au și bot în pula mea. Ia să zici un bun. Gata. Mulțumesc. Deci bă, mergem pe tunel, ieșim pe mid, dau smoke în bază la ei, dăm flash Tunel și ca doi stați cârtițului. în tunel. Hai luați-vă arme, bă. Băi, fată, băi. Ce-i cu mine? Hai ia-ți armă, băi. Păi n-am făcut. E un short avansat. Aveți flash-uri? Intrați, nu trebuie mă duc. Intră, comete. L-a prins. Ia, bă. Las că eu bă. Aha, nu muri, Bă, da, mă bate prin smoke. Smoke. A, era sus pe chestia aia, frate. Sus în bață. Băi, am dat cap, mă. De șoc. Oana dă două arme.
Bă, dar nu mai mă jucați, mă. Ce arme vă dau? Două cauri. Mai vrea cineva? Una ca e jos. Mai dăm unul. Ce? Scrie la cap? Da, da, da. E jos, două cauri. Hai, ia-ți unul. Ia-l tu, Ana. Voi sunteți mai buni. Nu mai vorbi. Unul short. Vezi că e doar pe ăsta. E unul în față la ninja. Hai mă că e unul pe platformă unde Stai, stai că vin acum. Unul vine la uși sau la o geamă. Ăla deja. ia un pula mea, mă. Mamă. Hai comete cu mine în pula mea, nu mai mergi. Unde? Că asta nu scoate. Bă, dar prost joc, bă, prost joc. Nu stă pe platformă, sigur? Intrăm? Da. Ăsta nu stă în mine. Era sigur că acolo. Putem joc. Bai. Asta. Hai, intră tare bine, bă. Hai flash. Dacă dau direct două. Frumos așa. Hai pe lung. Nu, nu mai. Mă duc la sus. Nu-i foarte foarte. Pula mea. Bă, care egal să scoate. Unul mie. Hai să dau. Nu City. Vezi că intră.
Intră. Dar pe nu înțeleg, bă, cum stai, mă, lungă, pula mea. Noi intrăm în scară și tu stai lungă. Pula mea. Pentru că nu vorbești, frate.